Cum adică mai facem ceva? Eu credeam că terminăm azi. Cornel. De-abia începem. Mi-e frică când aud asta. Am mai găsit încă unul. Am zis o chestie, a fost recent ziua mea și mi-am dat seama de un lucru, că viața mea este un șantier nesfârșit. Ce facem aici? De față, pompa este calată, este pregătită de turnare. Ziua în care a venit certificatul de prosumator. Chiar a fost ziua ta? Da. La mulți ani. A fost cea mai frumoasă zi din viața mea când am primit vestea că voi fi din nou prosumator. Deci că mi s-a născut A treia oară. al treilea copil. Da. Ceva luni mai târziu suntem din nou aici și în spatele nostru se află una dintre cele mai interesante investiții pe care le-am făcut până acum. Pentru a recapitula foarte scurt, când m-am apucat să fac casa asta, nu mi-am propus să pun mai mult de 5 kW. După care vine Cornel și zice, bă, tu ai văzut prețurile la fotovoltaice? Și erau cele mai mici din istorie în 2024, așa că shut up and take my money. Și uite că am pus pe casă cât am căput. Aproape 24 de kW, care am distribuit pe ambele ape. Este un montaj est-vest și folosim un invertor, un string inverter de la Fronius, un Verto de 30 de kW, pe care avem 4 MPPT-uri. Adică putem să punem 4 orientări diferite, 4 stringuri de putere diferită și asta este doar începutul. De asta mi-e și frică. Și acum, dacă întoarce colegul meu camera un pic încolo, o investiție similară de 25 de kW, făcută progresiv în ultimii 8 ani, a costat de cel puțin 5 ori mai mult față de prețurile de astăzi. Nu știu ce alt motiv ar trebui să te încurajeze și pe tine să te gândești să pui pe tot acoperișul așa ceva. Lasă tot ce faci, du-te și pune fotovoltaice pe toate acoperișurile. Nu pe câmpuri, am vorbit asta cu un agricultor foarte fain în IG de LCC. După ce descoperi ca mine că sunt mai ieftine ca niciodată, te duci și pui. De ce? Pentru că te gândești la viitor. N-ai de unde să știi cum o să fie stilul tău de viață, n-ai de unde să știi ce urmează și stând de vorbă cu Cornel, ne-am dat seama de un lucru, că dacă le punem est-vest, o să scăpăm de o problemă numită peak shaving. Având un montaj est-vest, scăpăm de acea producție maximă în mijlocul zilei și mutăm producția în partea de dimineață și în partea de seară. De ce ne ferim de producția de la miază? Pentru că la amiază toată lumea produce. Și nu consumă suficient de multă lume. Exact. Și atunci apar și problemele cu rețeaua, dar avem o soluție și pentru treaba aceasta și o să venim cu o capacitate de stocare. Nu scăpăm. Ne-am mai avut discuții despre eventualitatea de a pune și baterii și tata are o vorbă. Tata, dacă faci o chestie provizorie, fă-o ca lumea. Da, corect. Că devine definitivă. Da, corect. Și atunci o să ajungem și la partea de baterii. Dar, o recapitulare puțin cam lungă pentru un moment important, moment de piele de găină. E și un pic răcoare, dar chiar pentru mine e un moment foarte emoționant. Pentru că în aceste momente, și nu exagerez, I bullshit you not, în momentele astea, as we speak, pornim instalația de producție de energie verde de la Casa Bucnici 2 și am dus partea de electrice în cele din urmă la state of the art. Între timp, pe lângă colaborarea foarte bună pe care avem cu cei de la Darcom, am mai colaborat cu cei de la Gevis, cu ThinkINX și cu o listă de parteneri cu care încercăm să facem un proiect pilot de inteligență artificială în automatizare. Vrem să facem o premieră mondială la casa asta, o facem împreună, dar până când va fi gata, mai avem ceva de lucru și practic la ora la care noi vorbim, eu încă mai am echipamente, am fluxuri logistice, cum se zice? Tiruri pe drum. Am tiruri pe drum. Ultimele 10 AFDD-uri le-am cumpărat ieri, mi-au mai venit niște drivere din Olanda, am mai trimis niște bandă LED pe undeva, lucrez intens la partea asta de automatizare și din cauza asta am întârziat un pic. Dar trebuie să mai recapitulăm și pașii pentru a deveni totuși producător și consumator de energie, adică prosumator. Care sunt pașii aia? Primul pas, înainte de a avea dorința de a face un sistem fotovoltaic de o anumită putere, trebuie să verifici ce putere ai tu avizată de la rețea pentru consum. Pentru că, cât de mare e țeava ta de curent? Da. În mod normal, dacă nu vrei să faci un spor de putere sau nu se poate face un spor de putere în locația ta, trebuie să te limitezi la o capacitate de producție egală cu puterea branșamentului tău. Care e puterea branșamentului tău? Asta e primul pas. Verifică informația asta, pleacă de la ea, pentru că dacă o să ai doar 6 kW, mai mult de 6 nu o să poți nici tu injecta. Nici nu se poate aviza instalația. Dacă tu îți faci o instalație de 10 kW, nu se poate limita instalația software, să zici ok, eu nu injectez mai mult de 6 kW.
nu, operatorul de distribuție nu acceptă aceste variante, el alege puterea cea mai mică dintre invertor și suma panourilor. Nu poți băga mai mult decât e țeava. Corect. Așadar, prima oară te asiguri că ai țeavă. Dacă nu ai țeavă, poți să ceri spor de putere. Exact cum am făcut noi aici, am cerut un spor de putere, ni s-a aprobat sporul de putere, după aceea am făcut instalația fotovoltaică. Cred că aici avem 25 de kW la teren. Aici am obținut 25 de kW și o să fac o paranteză foarte scurtă. Încearcă să ai comunicare cât mai bună cu oamenii de la rețea. Pentru că vei afla niște lucruri, cum am făcut eu, spre exemplu, după 2 luni de plimbat hârtii, că da, poți să primești 30 cât am cerut noi inițial, doar că trebuia să vină de peste drum. Și asta însemna să bubuim drumul. Și am zis, de ce nu-mi dai din stâlpul de la poartă? De acolo nu pot să dau decât 25. Păi o să iau doar, 27. Da. Mi-a zis, pot să-ți dau din Lea doar 27. Așadar, stai de vorbă cu oamenii aia, pentru că înainte să faci documentația s-ar putea să afli niște lucruri care să-ți economisească timp și bani. Eu am mulțumit cu 27 în loc de 30, pentru 3 kW mă descurc, dar asta mi-a economisit foarte mulți bani și costuri mari la avizul tehnic de racordare, pentru că modificarea branșamentului o plătești tu. Corect. Este normal. E normal, dacă tu vrei țeavă mai mare, tu plătești. Și după ce plătești tu, bucata din afara curții tale, E a lor. ai reținut asta? Da. Tu o faci și devine a lor. Așadar, dacă tu ești undeva în câmp și stâlpul e la 200 de metri, faci tu rețeaua și după aceea e a lor. Da, se și ocupă de ea. Cineva trebuie să facă asta. După aceea trebuie să dimensionezi sistemul fotovoltaic în limita branșamentului sau a sporului de putere, să faci instalația cu o firmă autorizată și acreditată. La finalul instalației, după ce ai toate actele, procesul verbal de punere în funcțiune, buletinul prizei de pământ, se întocmește dosarul împreună cu proiect, se depune la operatorul de distribuție și îți iese certificatul de racordare. Cu acel certificat de racordare te duci la furnizorul tău de energie. Care este diferit de cel care îți face distribuția. Da, exact. Și ceri întocmirea contractului de vânzare-cumpărare pentru prosumator. Iar în 30 de zile ar trebui să-ți răspundă. Eu trebuie să recunosc că cei de la rețele electrice sau mișcare EPD, la fel și cei de la furnizorul de energie de aici din zonă, puteam să aleg pe oricine, dar s-a rezolvat repede și în momentul ăsta, de mai puțin de 48 de ore, mi-a ieșit contractul, am tras de Cornel să vină aici să pornim, a venit omul de la Darcom și în momentele astea în care vorbim noi, cu puțin noroc, acum că suntem aproape de amiază, e un pic noros, dar aș fi vrut să vă arăt o capacitate de instalată care produce, care injectează. Gata, a dat drumul. În acest moment avem o producție de 340 de W. Trebuie să verificăm cu colegul George din camera tehnică dacă a dat drumul la toate stringurile. Este pentru prima dată în 3 ani de șantier, când casa asta nu doar consumă energie, Și produce. și produce. Da. Deci, în sfârșit, copilul ăsta merge Da. pe picioarele lui. Da, da. Și încet, dar sigur, nu doar că o să meargă pe picioarele lui, dar o să înceapă să producă. Ai dreptate. Și după ce o să producă mai mult, o să-și acopere tot necesarul. Depinde ce mai povesti de niște benzi LED, de niște... Uite, acolo în spate este o pompă de căldură, care nu consumă așa mult, da? O vezi acolo jos? Chestia albă acolo în tufe? Așa. Casa asta, așadar, se încălzește și se răcește cu o pompă de căldură care nu trage mai mult de 1,5-2 kW maxim când e plană. Mai avem iluminat, internet, supraveghere, chestii de genul ăsta. Investiția cea mai importantă pe care am luat-o în calcul când am acoperit acoperișul cu panouri fotovoltaice a fost un stil de viață al cuiva care o să introducă și o mașină electrică în ecuația asta. Pentru că de-aia am zis eu că mă simt triplu shake. Dar până să devin triplu shake pe energie, trebuie să-mi fac un shake pentru energie. Ai văzut ce am făcut? Asta este un shake nutrițional plin de aminoacizi și tot felul de multivitamine de la cei de la Genius Nutrition. Miroase a sănătate. E foarte mișto. Ce au reușit oamenii ăștia să facă, să pună într-un singur produs toate lucrurile astea, este spectaculos. Practic vorbim despre un produs premium creat pentru a oferi un aport complet de nutrienți esențiali, vitamine, minerale, adaptogeni, enzime digestive, probiotice și superalimente. Spre deosebire de alte suplimente, GN1 vine sub formă de pudră din asta, ceea ce asigură o absorție optimă și eliminarea necesității de a lua mai multe capsule zilnic. Dacă nu-ți plac pastilele, mai bine iei un shake. Formula asta conține 76 de ingrediente atent selecționate care oferă suport pentru energie, imunitate și performanță generală. Și, important, nu conține lactoză, organisme modificate genetic sau coloranți artificiali. Este îndulcit natural cu stevie. Nu-i laud doar pentru că ne-au sponsorizat, dar chestia asta chiar e bună la gust. Nu poți să te bazezi doar pe dietă și pe sport.
ai nevoie și de suplimente. Dacă vrei să afli mai multe despre GN1, am lăsat un link în descriere, iar pe magazinul lor, făcut, apropo, foarte fain cu Shopify, poți să-ți faci un abonament lunar. Află mai multe de pe site-ul lor, ai link în descriere. Și acum, hai să dăm drumul la energie. Trebuie să-ți arăt câte ceva. Te rog. El nu știe ce o să-i arăt acum, dar pentru că eu am această chestie care se numește VRM. Da. Ce este VRM-ul? Platforma unde poți să monitorizezi sistemele fotovoltaice de la Victron. Și eu, având și Casa Bucnici și Cavaleria Hub, unde am lucrat împreună și le-am făcut ca niște fabricuțe, că nu le-am făcut doar așa de hobby. Da. Vrei să zic cam cum stau la Casa Bucnici, într-o casă încălzită, răcită, cu mașină electrică și toate alea? Spune. Deci la momentul ăsta pe nori, casa produce 6800 de W. Da. Nu e rău. Nu e rău. Tehnologia asta nouă de fotovoltaice merge și pe nori. Da. Avem o stație de încărcare, în momentul ăsta mașina trage 4200 de W, pentru că și în casă se mai consumă încă 4600. Da. Cred că a pornit o pompa de căldură, ceva, am niște consumatori în momentul ăsta. Da. Și mai și injectez în rețea 2 kW pentru că am și baterie. Da. Și așa arată un sistem complet care mi-asigură mie survivability. Suntem pe 26? Da. 27 martie. Asta este o producție pe care o vedeți din luna martie. Și așa. Și așa, în condițiile astea. Dar hai să mergem mai departe, că asta voiam să arăt. Adevărata șmecherie este dacă dau pe ultimul an. Da. Pe ultimele 12 luni, țineți-vă bine, Casa Bucnici 1 a produs din fotovoltaice 27 de MW, Da. a consumat 23,4, deja vorbim în mii de kWh, Da. a luat din rețea 14.490 și a băgat 17.209. Diferența între ce vedeți aici la 17.200 și ce a luat este un excedent. Exces, da. Deci, încălzire, răcire, televizor, ciubăr, Tot. și mai am de luat bani pe aproape 3.000 de kWh. Da, corect. Despre asta vorbim. De-aia mă simt eu triplu shake aici. Ai pompa ta. Ce te oprește să-ți faci puț în curte de petrol solar? Trebuie să o patentăm pe asta. Petrol solar. Dar eu totuși vreau să văd puterea instalată, vreau să văd la treabă. Ia uite. Asta e cererea. Și aici vedem cât tragem, pentru că asta e șmecheria cu instalațiile astea. Dacă nu ești prosumator, poți să-ți pui tu câte panouri vrei. Casa nu o să tragă decât atâta cât poate să consume, corect. Că n-ai unde să dai restul, diferența. Da, corect. Este limitat software să nu poți să injectezi. Și acum hai să vedem ce faci. Ce faci, George? Încercăm să scoatem limitarea. Export limit control, power control, off, Save. next, finish. Și acum. Trebuie să... Și acum. Ia să vedem. 7,4. să urce. Gata. Ia uite-l. Ia scoate-l și pe al tău. Ce pal meu? Scoate telefonul tău și arată de la casa cealaltă. 7,4. Pe est-vest. Da. Dar stai puțin, trebuie să sărbătorim asta. Bate palma, Cornel! Abia acum suntem cu adevărat prosumatori! Păi tu dai seama, ăsta e un moment istoric. 27 martie 2025, ora 13:35, primul minut de injecție de la Casa Bucnici 2. E un moment istoric, am scris istorie. Auzi, mai e vreun nebun cu 3 fabrici? Un prosumator cu 3 adrese? Mai sunt. Mă bucur că nu sunt singurul. Da. Adică dacă aș fi singur, ar fi ciudat. Unii s-au luat după tine. Nu pot să-i condamn. Noi încă ne luptăm apropo cu autoritățile, să putem să luăm energia, surplusul de aici, să-l consumăm în oraș, că e același furnizor. Mai durează un pic treaba aia. Hai să vedem așadar. Ce înseamnă o instalație în care avem toate panourile către sud? Avem 5500 și aici avem est-vest, 5400. Aproape aceeași capacitate instalată. Da. Avem un termen comparativ în același loc. În momentul de față nici nu este soare și este lumină difuză. Și este lumină atunci, difuză. când e lumină difuză, nu mai contează orientarea. Exact. Dar chiar dacă este o zi noroasă, vei avea producție cu surplus la orice fel de casă, câtă vreme instalezi suficient de multe, că dacă erau mai puține, pleacă mai greu stringul. E adevărat? Oricum trebuie să faci string conform fișei tehnice și nu prea ai cum Am fi văzut-o. să plece, da. Și acum, dacă tot v-a fugit ochii aici, hai să vă arătăm un pic ce este legat de partea de invertor. Poți să zic unde ai făcut tabloul ăsta? Îmi dai voie? Da, hai, bine, zi. Te lași greu? Da, bine. Bine, hai că vă zic.
Ce vedeți aici, Oficial măgăoaia asta? putem să luăm... Da, asta era siguranța de la invertor. Trebuie să punem stație de încărcare, Cornel, în parking. Punem. Asta este un tablou electric făcut de echipa de tabloterie de la Darcom Energy. Dacă aveți nevoie de un tablou complicat de genul ăsta, dați-i de lucru lui Răzvan și echipei de la Darcom. Încă o dată mulțumesc, Răzvan, o treabă excelentă, nicio plângere. Oamenii și-au dat silința pe... Nu e gata, da? Nu e gata și știi problemele cu supply chain-ul. Apropo de A mai aprovizionare. apărut o priză, a mai apărut un circuit, Așa este. Așa este. dar mă bucur că a ieșit. Eu mai am încă echipamente care sunt pe drum, de aia nu-l vedeți complet și în nu e momentul ăsta. singurul tablou. Și nu e singurul. Am făcut împreună câte? 2 și mai urmează. Da. Și mai avem de făcut și de exterior. Da. Asta este prețul pe care îl plătești dacă vrei o casă foarte inteligentă. Dar în realitate, pentru invertor, ce ne trebuie de aici? Avem siguranțele. Avem siguranța și smart meter-ul. Ce ne spune smart meter-ul ăsta? Ne arată practic partea de branșament. Dacă injectăm, cât injectăm pe fiecare fază, ne arată tensiune, curent, frecvență, Deci, practic, eu văd aici pe fiecare fază câte 1,4, 1,4, 1,5. Da, exact. Așa se injectează. Deci, în momentul ăsta, pe nori băgăm 444 și 444 este ce rezultă dacă le adun pe astea. Da. Practic, noi așa calculăm consumul unei case. Că noi avem partea de producție, invertorul este legat cu acest smart meter, știm cât producem, știm cât injectăm, diferența este consum. Și o să mai facem tot felul de socoteli în legătură cu energia și tot felul de planuri, pentru că avem de gând să introducem ideile alea simple și deștepte cu încărcatul mașinii din surplus, Da. cu stocare de energie. Unde o punem afară stocarea? Asta hotărăști tu. Ok. Venim cu o rack din ăla. Din nou, hotărăști tu. Eu am spațiu, dacă vrei să dau aici. Da. Ok. Eu am învățat un lucru, nu mă contrazic cu oamenii care se pricep. Ok. Mulțumim. Și lucrăm la chestia asta împreună de suficient de multă vreme, încât chiar am învățat că nu. Acolo unde stau de vorbă cu cei de la Darcom, nu comentez. Așadar, mai luați clienți casnici ca mine? Da. Mai e loc? Da. Perfect. Atunci puneți-vă și voi rând, că și am stat. Chiar și dacă ești prieten cu Cornel, tot o să stai la rând, dar merită, pentru că în continuare pot să recomand, sunt cei mai buni. N-am nicio reținere să spun asta. Suntem într-o continuă expansiune, ne mărim echipele în fiecare lună, și echipele de montaj, cât și echipele de service și partea de tabloterie. Încercăm să deservim cât mai repede clienții, dar uneori durează. Folosiți-vă de anul ăsta 2025 oportunitate în continuare bună la prețul la fotovoltaice, la baterii. Partea de manoperă începe să vină la zi. Faceți-vă propriile voastre fabrici. Fiecare decide însă pentru banii lui și vezi dacă se potrivește în stilul tău de viață. M-aș bucura să văd și la blocuri chestia asta și prin orașe. Mai puțin pe câmpuri fertile, exact cum am mai vorbit aici, dar cam atât pentru astăzi. Încă o dată, mulțumesc foarte mult. Cu drag, Chiar mulțumesc foarte mult pentru o treabă excepțională. Și sper că v-a dat și voi inspirație. Și dacă v-a dat inspirație, veniți să spuneți mai jos la comentarii, ziceți-mi cum ați introdus voi fotovoltaicele în stilul vostru de viață. În continuare, mie mi se pare cel mai mare hack din istorie să poți să-ți creezi propria ta energie legal. Da. Băi, e legal. Să poți să-ți faci propriul tău curent legal și să-l și vinzi de pe acoperișul tău. Mind-blowing. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ai făcut-o deja și pe data viitoare să vă fie numai bine.